Urmează să fiu în centrul atenției la evenimentul la care voi participa în seara asta, iar această ținută a pus foarte mare presiune pe mine în alegerea accesorilor, dar noroc că cei de la Pardon m-au salvat ca de fiecare dată cu aceste perle superbe pe care le ador. Ca să nu mai vorbim că sunt de o calitate superioară, extraordinar de frumoase, pentru că, după cum bine știți, eu sunt atât de pasionată de bijuterii și uitați cât de frumos se așează. Și cam acesta este rezultatul final. Perlele vin și cu un certificat de autenticitate și de ce mă bufnește râsul că nu m-am putut abține să nu mai pun eu 2-3 brățări din astea superbe. Nu mă judecați, da? Am dreptul, sunt atracția seriei, este alegerea mea. Ce să fac dacă iubesc bijuteriile? Plus de asta că uitați-vă aurul ăsta italian, cam cât de frumos este lucrat manual în România, da? Cam cât de frumos și impecabil este lucrat, adică o atenție la detalii desăvârșită, îmi plac maxim. Și în loc să mă judecați pe mine că mă împopozonez așa cu multe bijuterii, ia mai bine intrați voi pe pardo.ro și comandați-vă și voi, pentru că au și din aur și din argint, au și gravură în laser, au și pietre semi-prețioase, deci au o gamă variată de produse din care puteți alege.